Da, fără trecere, răspunzând la întrebarea lui Dumitru, bună dimineața, hop și eu! Deci, doamnelor și domnilor, salutare, așa cum v-am obișnuit în fiecare zi de marți și vineri, așa, încerc să prezint câte ceva din zona asta ineditului, ce mi se pare mie interesant. Acum, spre ce încerc să duc eu discuția? Bună dimineața la toată lumea! Și invitatul nostru, domnul Vasile Butnaru. Bună dimineața! Deci, revenind acolo unde am lăsat virgula, eu cred că televiziunea are avantajul de a promova emoții și modele comportamentale. Ori scenaristul și actorul și regizorul Vasile Butnaru mi s-a părut interesant, în primul rând, ca și tipaj. Că m-am uitat eu la un blog și m-am uitat la niște poze și am văzut un om foarte degajat, într-o mantie de asta, într-o haină așa albă, care încerca să pună o reprezentare pe rol. Și mi-am dat seama că este vorba de One Man Show, de teatrul unui singur actor pe care l-ați înființat din 1994 și m-am gândit să povestim despre asta. Cum a venit ideea, cum este să pui pe roate așa ceva în Republica Moldova și discutăm. Avem o cană de cafea aici. Bine ați venit! Bine v-am regăsit și mă bucur pentru că în sfârșit aici la noi în Moldova se încearcă cel puțin a schimba lucrurile spre bine și iată că nu am cuvinte pentru că la începuturi a fost greu. Această idee de a fonda teatrul aparține Ludmilei, soției, care la un moment dat a zis: Vasile, știi că ideea e foarte bună, dar e greu, e foarte greu. Ce se întâmplă acolo? Ca să lămurim lumea. Deci este un actor și încearcă să intre în pielea unui personaj. Și de obicei mai promovează și niște lucruri pe lângă asta. Dumneavoastră promovați valorile românești. Da? Așa este. Avem și niște poze. Dacă putem să le avem aici la monitor și dumneavoastră să le vedeți de acasă, colegii din regie, și comentăm. Iată, astea sunt pozele. Deci asta face domnul Vasile Butnaru. Nu-i semn de nicio milă și s-a ajuns în cel din urmă și moare basara. Piesa este a Tanii Ștepa. Deci haideți să încercăm să povestim, să intrăm în miezul lucrurilor. Da, a venit această idee formidabilă soției mele, Ludmila, fiind ziaristă de profesie. Și din start mi-a zis: Vasile, o să fie greu, dar dacă te hotărăști, ai grijă, pentru că ești de unul singur în fața spectatorilor. Și dacă o dai în bară, să știi că ai căzut și nu te mai ridici niciodată. Dacă aveți un nume de pus la bătaie, nu? Așa. Și dacă ar fi numele meu, dar așa, când pui accentul pe un titan cum ar fi Mihai Eminescu, Lucian Blaga, Tudor Arghezi, Nikita Stănescu, de ce nu? Grigore Vieru, Nicolae Dabija. Deci sunt niște titani ai neamului nostru. Odată ce ți-ai asumat această răspundere, fii bun, pentru că spectatorii stau cu ochii pe tine. Da, stau în priză, într-o oarecare tensiune. Și de aceea, pentru a avea succes, nu trebuie să te gândești numai la tine. Și atunci are loc legătura neverbală, dar energetică, cu spectatorul. Fără să știe, este atras în spectacol la nivel energetic, la nivel vizual. Eu am reușit să văd că din pozele respective că chiar mergeți și aveți contactul direct cu publicul, mergeți în școli, în universități, peste Prut inclusiv. Cum este? Care a fost întâlnirea memorabilă? Ce vi s-a reținut? E perfect, pentru că chiar primul nostru spectacol axat pe creația lui Geo Bogza, cu acest spectacol am fost solicitați la primul festival de poezie din România, adică din casa noastră. Așa. Și când am prezentat acest spectacol, mă rog, sala plină, dar președintele juriului l-am avut pe Radu Beligan. Așa. Și au fost și alții actori în acest juriu, dar vreau să remarc un lucru. E vorba de actrița Rodica Mandache din România, care după spectacol se apropie de mine, zice: Vasile, ai făcut bine acest spectacol axat pe creația lui Geo Bogza, dar după părerea mea, după ce am privit spectacolul, cred că ar fi bine să abordezi tema religioasă, Vasile. Zic: de ce, doamna Rodica? Pentru că actorul trebuie să pornească de la euul său și dacă bunul Dumnezeu a vrut să-ți dea chipul ăsta,
tu trebuie să... Și atunci am căzut, ca să zic așa, în meditație profundă. Am dialogat cu soția, Ludmila, ce facem? Dar ea a fost prima, când ne-am întâlnit, înainte de a ne căsători, Așa. primul lucru ce a făcut, a zis, Iisus al meu, și m-a cuprins. Doamne, Dumnezeule, zic, Ludmila, ei, zic, uite așa, află că din clipa aia a și căzut accentul și am început să meditez profund. Ludmila, poate greșit. Nu, Și totuși vorbiți și despre neam și nu numai. Eu, de exemplu, știu că puneți accentul pe operele Zeul după Lucian Blaga, Robul după Tudor Arghezi, Îngerul de Leonida Lari. Dumneavoastră, care vă este mai aproape de suflet? Dacă ar fi să înșghebăm așa un monolog, care replică? Unde ar fi accentul? Ei sunt toți foarte buni, care sunt în repertoriul meu. De ce? Pentru că aceștia, într-adevăr, sunt mărgăritarele neamului nostru. Dar pentru ce le-ați ales, de exemplu, pe fiecare în parte? Deci pentru spectator, în primul rând, dar pentru a prezenta spectatorului produsul, e nevoie de selectat, adică de ales grâul de neghină. Adevărată mărgăritară, pentru că consumatorul, în clipa când primește această lucrare, așa, dacă este de valoare, ea rezistă în timp și spațiu. De aceea eu mă conduc după ceea ce este veșnic. Deci nu sunt un actor care promovez niște lucrări care sunt astăzi, la zi. Mâine sunt deja altfel. Deci mă axez pe valorile veșnice. În primul rând pe cele spirituale. Dacă vorbim despre faptul că nu întotdeauna a fost, știu eu, în siguranță să promovezi valorile românești, credeți că problema asta mai este și actuală? Credeți că mai avem nevoie să ne se reamintească cine suntem și de unde venim și încotro mergem? De ce nu? A fost, este și va fi încă multă vreme înainte, deoarece, din păcate, lumea este cum este, așa cum este, dar noi trebuie să avem grijă, oamenii de artă, de televiziune, de oamenii care scriu, pentru a produce lucrări care să le reamintească tuturor cine e adevărata mamă, cine este adevăratul tată, adică cine sunt părinții adevărați, să nu ne îndepărtăm de valorile noastre. Și cine suntem în viziunea dumneavoastră? Români și punctul, vorba lui Eminescu. Și de aceea accentul a căzut, în primul rând, pentru a promova valorile noastre românești, aici în Basarabia, cât și în străinătate. Și în ce adică fel? peste hotare. Haideți să povestim, că știu că veniți din Veneția, da? Acum, și cum s-a întâmplat că ați răzbătut peste Prut și nu numai, în partea vestică? E simplu. Atunci când te rogi la Bunul Dumnezeu multă vreme, Bunul Dumnezeu la un moment dat își deschide brațele. Știți la ce mă gândesc acum? Mă scuzați, dar ați intrat într-o stare așa de euforie. Acum eu îmi aminteam de un citat. E imposibil să ceri să întoarcă și celălalt obraz unui popor care de 2000 de ani nu a primit decât palme. Adică noi ne tot rugăm, dar niște acțiuni concrete. Cum ați ajuns în afară și cum ați fost întâmpinat? Haideți să povestim la exact un caz, la obiect. Da, sunt într-adevăr acțiuni concrete, aceste spectacole, pentru că un actor se exprimă prin spectacole. Noi trebuie să înțelegem rolul actorului și să pună acel subtext în mesajul pe care îl transmite, în așa fel ca spectatorul să-și dea seama ce are în vedere actorul, că îl cheamă la o anumită acțiune concretă. De aceea noi avem grijă să transmitem acest mesaj subtil, frumos. Și cum? Mai există flacăra românismului în afară? Da, pentru că e vorba de comunitățile noastre românești care sunt foarte puternice în afară. Deci atât în Europa, cât și peste ocean. Și accentul cade pe biserică. De ce? Pentru că totul, bunii creștini, o dată pe săptămână, vin la biserică, se roagă. Deci acolo vine adevărata valoare, adevărata cremă. Am înțeles. Și ultima întrebare este de aici, din acest punct, încolo, unde mergeți mai departe? Căile bunului Dumnezeu întotdeauna sunt necunoscute pentru muritorii de rând. El are grijă să mă ia de mânuță și să mă ducă exact acolo unde trebuie. Am înțeles. El își șoptește la ureche ce trebuie să fac, dar numai mie îmi șoptește. Am înțeles. Deci, în dimineața asta, la o ceașcă de cafea alături de noi, a fost domnul Vasile Butnaru, regizor și actor. Dânsul a înființat în 1994 teatrul unui singur actor și de atunci încolo, așa cum ați văzut și în poze, domniile voastre, merge cu reprezentații și vorbește despre valorile naționale românești, dincolo, peste Prut și nu numai, chiar în Occident, pentru basarabenii și românii stabiliți acolo.
acolo. Vă mulțumesc tare mult, o zi bună să avem cu voi. Unde sunteți? Voi acolo sunteți și acolo sunteți. Ne vedem marți. Să aveți o zi cât mai reușită alături de prima ta televiziune. Da, colegi? Da, așa